Minus 20, plus 20, iar minus. Este una dintre cele mai schimbătoare ierni de la noi. Iar cine spera la primăvară mai are de așteptat. În Mehedinți, un drum european a fost blocat mai bine de o jumătate de zi, iar în apropiere de Târgu Jiu, un autotren încărcat cu sticle și butoaie de bere s-a răsturnat. În Mehedinți a nins toată noaptea, iar drumul european 70 s-a transformat în patinoar. A fugit omul de la pat, în stânga, dreapta, am fost în spate. Deci n-a trecut nimeni cum a trecut. Nu știu dacă a trecut sau nu. Aproape jumătate de zi, niciun utilaj de dezăpezire nu a trecut prin zonă, iar drumul a fost impracticabil. Nici măcar mașinile mari nu au reușit să-și croiască drum prin viscol. Greu, dacă nu trece să arunce cu material, greu. Nici ăsta n-au anzelut pe lumea. În apropiere de Târgu Jiu, un autotren încărcat cu bere a ajuns într-un șanț după ce șoferul a încercat să evite un copil care se juca pe drum. Am intrat în derapaj, n-am mai putut să o redresez, am dat cu frână de motor și asta e. S-a întâmplat ce s-a întâmplat. Un scurt circuit la bateria autotrenului a aprins motorina scursă din rezervor. Sătenii au fost cei care i-au sărit în ajutor șoferului. A ars la rezervor acolo, dar a fost oamenii uniți și până au ajuns pompierii, n-au fost, deci s-a rezolvat. La scurt timp, după ce sătenii au reușit să stingă incendiul, și-au făcut apariția și pompierii, polițiștii și cei de la dezăpezire. S-a anunțat la 112 că m-am răsturnat, după care, la o jumătate de oră, o oră, au venit cei de la să bage și lamele. Am văzut deja că iarna s-a instalat în unele zone. Cât timp își va face de cap, aflăm de la Ana Maria Stancu. Ana, bună seara! Bună seara și bun găsit! Iarna, din păcate, își va face de cap și în următorul interval, chiar dacă să știți că temperaturile mai cresc puțin în această noapte și mâine. Însă norii nu se dau bătuți și rămân prezenți deasupra țării noastre și în următoarele zile și vor aduce cu ei precipitații sub toate formele. Spre exemplu, în această noapte vom avea ninsori în județele din nord, centru și est, iar mâine precipitațiile vor fi sub formă de lapoviță și ninsoare în aproape toată țara, urmând ca spre seară acestea să se transforme în ninsori în zonele extracarpatice. Vă spuneam că temperaturile mai cresc puțin. În această noapte, partea bună este că scăpăm de ger, nu vor fi valori mai mici de minus 6 grade, iar mâine la prânz maxima va urca până la 10 grade în centrul țării. Dar să știți că nu sunt vești bune pentru acest weekend, pentru că pe lângă nori și precipitații vom avea și temperaturi în scădere. Cam atât pentru acum. Cu detalii ne vedem la rubrica Meteo. Andreea? Ana, îți mulțumesc!